în parcul vechi sub teiut bătrâni, ce fac orașului surdină, trecând odată i-am zărit pe o bancă, figur de mit, un Cătălin și o Cătălină. El, paș frumos, cu ochi de foc, e o domniță dintre stele. Eram atât de fericiți, doi visători îndrăgostiți, în parcul vechi, sub ramuri grele. Iar sus, rotindu-se ușor, deasupra arcilor cu viță, zbura uniți în felul lor un porumbel și o porumbiță. Priveam spre tinerii din parc, iar el, cu ochii către spații, rostia atunci un legământ cu un ecou dus de vânt ca un fior în constelații. Trecând apoi prin parcul vechi, sub ramuri ce filtrau lumina, i-am regăsit pe îndrăgostiți, pe cei doi tineri fericiți, pe Cătălin și Cătălina. El, chip de zeu atenian, ciopit în marmură cu dalta, ia o domniță din Rădvan cu sclipet alt de porțelan, dar vai, domnița era alta. Iar sus, într-un imens inel, deasupra arcilor cu viță, zbura același porumbel, trecând cu aceeași porumbiță. Auzi, doare, om semeț, un glas ce sună dintre spații, cu cât ești doare mai de preț decât atâtea constelații? Nu te însfiești, nu te înspăimântă, că sunt mai bun doi porumbei, ființe care nu cuvântă? Nu te înfior că ești mai rău, mai schimbător decât un flutur? Cum să te strig, cum să te cert și cum de umăr să te scutur? Nu te roșești să treci râzând, schimbându-ți tot mereu perechea? Nu știi că țin asupra ta mereu și ochiul și urechea? Nu te sfiești de crinii albi, de florile din parc, de dalii, de macii roșii, din care zori își fac vibralii? Nu vezi tu nufărul pe lac, alb ca o stea în fapt de seară, cum se păstrează de curat pe apa verde și murdară? Citește cartea mea în genunchi, citește un murmure de liră, Adam și Eva cum trăiră? Ei paradisul au pierdut și totuși nu se despărțiră. Și n-au trăit apoi ca soți o zi, un an sau un deceniu, căci prima dragoste a fost o căsnicie de un mileniu. N-au auzit că lui Avram i-a dat cu bucurie țara, dar el iubi până la moarte cu aceeași dragoste pe Sara. Rebeca pentru Isaac n-a fost iubirea lui întreagă, și pentru Israel, Rahela n-a fost ea singura cea dragă? Și oricât de mult s-a năpustit cel rău să spulbere armonia, o, ce iubire i-a avut pe blândul Iosif cu Maria! Erau mulți în Nazaret și se înălțau ca să-i primească, dar ele n-au văzut al soț și nici soție mai aleasă. Astfel de tainice iubiri zidiră temple în tot pământul. Tu, om semeț, tu ce zidești? Îți vei păstra tu legământul. Iar voi, mireasă, mire dragă, care în duc purtați cununa căsătoriei în Hristos, voi astăzi vă uniți duios, vă întregiți pe totdeauna. Că sus în cer, în paradis, Iisus, luând în mână pană, în cartea veșnică v-a scris, să fiți cu El în paradis, tu Marius și Mirela. De aceea cei ce știu să vadă, privind la voi, la traiul dus, să poată spune fără teamă, da, căsnicia e o minune, e un simbol venit de sus, a dragostei ce nu apune, între biserică și Iisus. Și încheind, vă aduc aminte de sfatul vechi și încercat, tu mire să-ți iubești soția, iar tu respectă-l ca bărbat. De veți greși, priviți dojana și fiți un salm, un colț de rai,
Fiți binecuvântați pe veci, tu Marius și Mirela. Amin.